Minerii din complexul energetic Oltenia amenință că pleacă pe jos la București. Liderul de sindicate, Nicu Bunoica, spune că este nemulțumit că parlamentarii de Gorj nu se zbat pentru proiectul său, acela de reducere a vârstei de pensionare pentru toți angajații CEO, indiferent dacă au fost încadrați în condiții deosebite de muncă sau nu. Drept urmare, Bunoica amenință că va organiza un protest cu 100 de persoane chiar în fața sediului guvernului. Este din nou fierbere mare în rândul angajaților complexului energetic Oltenia, iar angajații amenință cu proteste. Vreau să protestez în fața guvernului, pentru că aici în Gorj am fost la toți parlamentarii și am dus acolo documente în care am spus ce vor minerii. Am prezentat situația din minerit, am prezentat situația care o știu și ei, în care se află complexul energetic Oltenia. Într-o restructurare, da? Într-un program de restructurare. Mă îngrijorează, a zis dumneavoastră Biden, ce zice Biderman, sau cum îl cheamă pe acel, spuneți, comisar european, care spune că punguța Uniunii Europene nu se va mai deschide. Trebuie găsite resurse interne pentru a trece pe energia pe gaz. Vreau ca angajații complexului energetic Oltenia, care se încadrează prin reducerea vârstei cu 13 ani din acel proiect, să plecăm acasă. Adică restructurarea să se facă elegant și frumos. Bunoica spune că va pleca în semn de protest pe jos până la București dacă nu va primi aprobare de la autorități pentru organizarea protestului în fața sediului guvernului. Vedem dacă ne dă aprobare. Până la urmă facem altceva. Plecăm 20 pe jos, păstrând distanța socială. Trebuie să arătăm că suntem într-un mare pericol și că dorim acest lucru. Toți minerii și energeticienii. Am fost în carierele din complexul energetic Oltenia. În câteva ieri am avut discuții cu oamenii. Oamenii își doresc acest lucru. Și chiar mi-a spus Bunoica, facem orice ca parlamentarii de Gorj să discute de acest proiect și să-l implementeze. Bunoica a mai afirmat că este hotărât să protesteze dacă proiectul său nu va fi implementat.